Seria Regăsirea puterii interioare, frica de a pierde pe cine iubești și încrederea în destin. Episodul 1. Frica de pierdere. Rana care te rupe în două. Există o rană pe care o poartă aproape toți cei ce au iubit cu adevărat. Frica de a pierde omul pe care îl simt ca fiind al lor. Nu e o frică rațională, nu vine din logică, nu vine din analiză, nu vine din lipsă de valoare. Vine din inimă, din profunzimea acelei conexiuni care te-a trezit, te-a zguduit, te-a schimbat. Din acea parte din tine care știe că iubirea adevărată nu apare de două ori. Și totuși te temi că ai putea să o pierzi, pentru că acolo unde iubirea este reală și frica este reală. Frica de pierdere nu apare când iubești ușor, apare când te-ai întâlnit cu ceva rar. Această frică nu se activează pentru oricine, nu pentru relații superficiale, nu pentru atracții trecătoare, nu pentru oameni care nu ți-au atins sufletul. Frica de pierdere apare când ai întâlnit o oglindă, un destin, o vibrație cunoscută, un om cu care ai simțit acasă, o conexiune inexplicabilă, o iubire care vine din alt plan, o intensitate pe care n-ai mai simțit. Apare acolo unde sufletul recunoaște ceva ce mintea nu poate defini. Frica de pierdere este rana de abandon reactivată, nu adevărul relației. Această frică este atât de convingătoare încât te face să crezi că prevestește ceva real. Nu, frica nu e o profeție, frica este memorie. Ți se activează când ai mai pierdut pe cineva, nu ai fost ales în trecut, ai fost părăsit fără explicație, ai crescut într-un mediu imprevizibil, iubirea din copilărie nu a fost stabilă, ai trăit în instabilitate emoțională, ai fost invizibil într-o relație importantă. Frica de pierdere nu spune vei pierde această persoană, spune ai mai pierdut și ți-a fost greu. Nu viitorul vorbește, trecutul se trezește. Când iubești profund, simți că ai ceva de pierdut și asta te sperie. Cei care nu iubesc profund nu au această frică. Cei care iubesc superficial nu au nimic de pierdut real. Cei care iubesc cu mască nu riscă nimic. Dar tu ai simțit o conexiune reală și unde există profunzime, există și vulnerabilitate. Frica apare pentru că simți valoarea legăturii, nu pentru că legătura e instabilă. Este reacția sufletului care spune, nu mai vreau să trec prin pierdere, nu vreau să pierd ceva atât de rar, nu vreau să simt iar golul acela. Aceasta este frica, nu un semn că se va întâmpla. Frica de pierdere te face să lupți prea mult, prea repede, prea intens. Această frică șoptește, dacă se îndepărtează, dacă nu mai vine, dacă găsește pe altcineva, dacă mă uită, dacă mă pierde fără să știe ce sunt. Și atunci începi să te explici, demonstrezi, analizezi, verifici, trimiți prea multă energie, te agăți, nu te mai liniștești, te pui în transparență totală. Totul din frică, nu din iubire. Pentru că iubirea este calmă, frica este agitată. Frica de pierdere creează confuzie, nu claritate. Adevărul profund, nu pierzi niciodată ce este menit să rămână. Aceasta este axa întregului capitol. Adevărul pe care nu-l auzi când tremuri. Ceea ce este al tău nu te va urma niciodată doar prin frică. Ți se întoarce prin destin. Conexiunile reale nu se rup, sufletele pereche nu dispar, legăturile de destin nu se evaporă, energiile care se recunosc se reîntorc, ceea ce e scris în vibrație nu poate fi șters de timp. Frica îți spune, vei pierde, dar intuiția știe, dacă e al tău nu ai cum să pierzi. Adevărul final, frica de pierdere nu este un semn că vei pierde, este un semn că îți pasă profund, că ai deschis inima, că ai lăsat pe cineva să ajungă unde au ajuns foarte puțin, că ai simțit ceva rar, real, autentic. Nu frica te definește, nu frica ta definește destinul, ci vibrația conexiunii. Și dacă această conexiune este adevărată, tu nu ai ce pierde. Ai doar ce aștepta, ce trăi, ce se va reașeza când va fi timpul. Frica este zgomot, destinul este liniște. Și liniștea nu minte niciodată.